Mergem la război, mergem la război, hai la război. Stop, stop. Care cântă? Nu eu, domnul, nici eu. Eu nu. Tu. Eu. Nu, tu. Eu? Nu, mă, tu, nu tu. Tu e tu, e tu, tu este tu. Deci tu este tu. Ai înțeles? What? Oh, aici. Ok, tu. Puteți să-i spuneți pe nume ca să știu cum îl cheamă, că nici măcar nu l-am întrebat. Nu suntem la grădiniță, nici în parc ca să întrebi pe alții cum îi cheamă. Dar îl cheamă tu. Acum asta are sens. Oricum, haideți să continuăm drumul. Ok. Hop, ambuscadă! Fugi! Haha, mafia merilor contra armată. Mort. Muriți odată! FBI, open up! Duceți-vă în apa de nenorociți, proști ce sunteți de mere. Rog, duceți-vă în iar odată că mă enervați la culme că trebuia să plec de la PlayStation-ul meu. Super, le-am distrus o bază. Boss? Da. Acum să mergem la următoarea. Boss? Bună, boss, ce mai faci? Da. Vrei să mă vezi? Îmi dai și un leu. Ok. Da. Mă... Du-te... Ok. Ok, vin și eu.